coborât jos. Uite-l jos, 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 jos. Bă, nu cred, mă. Unul joc. Vezi că trag alții din afară, că și acolo n-ajung. E mort, ăsta era altul. Doi, la Nu, unul. nu, altul, uite-l, tot trage în continuare și nu știu de unde. Să-l vezi că da. Noi ar trebui să mergem jos. Hai că s-a dus după piatră, fraierul. A murit. Coechipierul vine drept. S-a oprit. E ăla în mijloc, îi Îl dă? vezi, Tibi? Bravo. Nu știu dacă are rost să ne legăm de drop, că e extrem de departe. Dă-i într-una. Ăla s-ar putea să fi sărit. Nu mă scoate, mă. Nu-i dau cap, nu-i dau cap, nu-i dau cap. I-am dat eu. Ăla, ăsta să nu-i dăm cap, care capul de 3. Hai sus pe casă. Pe depozitul mare. Hai aici, lasă de pe aici. Da, l-am văzut acum. Să nu mai trage. Și-a picat. Era bot și de asta. Hai să-l Dau văd eu, îi dau petardă, îi dau petardă. E loc? Dă-i healer răz. Asta i-a dat și kill. Oh, tot mă vede. Deci e în spatele nostru grav, da. Îmi fac viața. Tot acolo e, nu? Acum s-a dus după scutie să dea filare. Într-o noapte. Să vezi ce cardio fac cu ea. De ce e grasă? Hai, nu. Nu-i grasă. Grasă nu-i. Da, Nu-i păi gata. numai bine, ce? Mănâncă un platou odată. O tonific mai tare. Păi e gurmandă, să zicem așa. Nu e, la toată lumea îi place. Hai de acolo jos. Stai că-l văd pe ăsta la casă. Da, păi atunci am putea rezerva asta, nu Cosmi tu, că ce dată ai zis că ești în țară. E după delulețul ăsta, e bubuie alții. Crezi că e tot aici ăla. Vezi că urcă ăsta. Ai luat pe ăla care era pe aici, pe lângă ca să ia de la Telecom. După piatră, i-am dat-o ție. Prima piatră, cea mai apropiată de noi. Nu, a doua.
A, uite, l-am văzut. A fugit cu stânga. Uite-l pe ăla, l-ai văzut la piatră, sus între pietre. Acolo. Bravo. Ia întoarce-te, ia întoarce-te. E acolo, între al patrulea copac, dacă te uiți. Acolo sunt. Lasă că e bot, e bot. Acolo, între copaci, acolo. Da, uite-l. Dar era mic. Alta bun. Ăsta nu. Era un mic. Am revenit că mi-a dus niște pantaloni, dar erau mici. După 2 am scos, dar mai Bă, dar zici că sunt tancuri ăștia, trage-ne și nu scoți deloc. scos la lăsă, dar mai unul. L-aud. Nu, mașina. Zici că e cu el acolo, eu flanchează după deal. Așa. Uite-l. A? Ce mă? A, ăsta zine bine. Da. Da. Era mai în dreapta, la casa asta din dreapta. A, da. Uite-l. Ce fuge. Acum e. Bravo. Stai calm acolo. Mai mor 2, 3. E în spate. Taci? Am unul jos. Stăm pe pole. Stăm pe pole. Lasă-i să se ducă. Lasă să bată. Că tu ești în zonă. Uite-i. Cam departe. N-ai cum. Stai jos? Du-te în față acum. Dar du-te pe partea aia, mi se pare că pe partea aia ești în zonă. Uite tancul. Uite și unul la piatră sus. L-ai văzut? Nu. Acolo la piatră. Uite-l. Și așa nu știe de unde o dai. E dă din spate. Lasă. Că i-a dat-o. I-ai dat-o tu. Nu poți mai era cu altceva. Opa. Era cu mineria de lemn. Hai să ne distrăm. Vrei ceva Pe semnul meu, pe semnul meu, pe semnul meu, Cosmin. E între un M4, da. QBU și scop de 6. Pe semnul nume? meu, Cosmin, l-ai văzut? QBU și scop de Mai unul, 6. Ah, nu. Ia scopul ăla dacă ai loc. Da, da, e mai aproape la pe copac. Îs 2. Unul Unul în spate, unul în față. Îs 3. Băieții, veniți? Da. Bravo, eu jos. Eu jos. Mai sunt 2 în spate, Cosmin. Vezi că mai sunt 2 în spate. Unul la copac.
se uită la tine, nu pușează. Se vindecă. Miron Cosma. Miron Cosma îl chema pe handbalist. Bine. Miron Trei, Cosma vine e din stânga. tineriadă. Stânga, stânga, stânga. Mano, Cristi cum merge el cu sniperele e mai greu. Te preocupi de mine tu cumva sau... O ajunge la Ce-am și eu, piatra asta. ce-am și eu. Credeam că te preocupi. Unul jos. Și unul l-am pus eu. Ăștia din spate trebuie să avem grijă. Spate stânga. Direcția trebuie să Uite, fie. moare aproape de Uite, zonă. unul. Dracu pe ăla. Mai e unul după piatra sus. Uite, Dau acolo heal. deja. A fugit cu stânga. Vieții. Hai că mergem. Mă dau la ăla, la smoke acolo să lutez, să încerc să lutez casca. Cred că mă știu să fie. Uite, jos mic. Stânga, stânga. Stânga. Unul jos, mai este unul. Nu mai sunt, da? Mai este unul. Stai după piatră. O luat-o la fugă acum. Unui knock. Vezi că mai sunt pietre mai în jos și acolo poate să Ați fie. putea lua zona, băieții, fără să vă Hai bateți. că unul în stânga mea, ai telefon. Bravo, Cosmin. Mergeți în zonă, băieții. Lasă-l pe ăsta să moară, Cosmi. Mergeți în zonă. Nu, nu. Nu apucă. Vine în 5. Retrage-te, Cosmin, retrage-te. Bun, Bravo, și mai e ăla bravo. care... Unde e cu mine, după piatră. Doi, amândoi după piatră. Dar nu pușați aiurea. Îi bateți oricum. Voi aveți zonă, ei nu. Lăsați-i să coboare, nu vă... Unui nou. Gata, bravo, Cosmin. Are să încurcăm pe aia. Ai arme. Și am un M4. Uite, sunt 4 pe jos. Îi văd. 20 unde trage ea. Nu mai nu, lasă. Jordanilor. Și cât? Uite-l. Hai, mă schimbă. Stai că ăla se oprește. Vezi că doar stia. Oh, Nu știe unde ești. Sunteți jos că nu știu. Așa, bagă-te în fața mea, bravo, bravo, bravo. Hai, Cost. Stai să dau. Da, da, Ștefi, bagă-te în fața mea, bravo. Nu-mi dă, uite. Ferească-mă. Bravo, Cost. Bărbărică, dă-mă și mie, că știu ești mort. Dar de asta ce zici? De prioritatea asta și am dat un cap. Ai văzut-o cam târziu, dar e partea a doua.
Bă, mă uite aici unul. Pe stâncă. Da, e bot. Intrăm în oraș. Hoho! Doi cel puțin. Da, exact. Exact. Bravo. Când am murit eu vin doi cel puțin doi. Da, da, finish. Flash, hai drac, avea asta ceva pe el. Mai mai pe el. Ai nevoie de ajutor? Cred că da. Bravo. Ăla, ai murit și pe ălalt? Da, o mai tras sărat după mine de la 107 vechi. Ia tu nu knock. E acolo în cabana aia. Vezi, vezi, mai este unul. Da, acolo Mai sus. este unul, mai este unul de la unul. La final văd. Trei acolo. Bă, e unul aici. Să vine unul în fața ta, Ștefan, în dreapta. Bravo. Uite, uite aici. Mă, caramba. Bravo. Unde e? Sau unde era? Bravo. Tot aici ar fi bine, că și acolo e zona. Sunt unde aia. Unde? Bravo. Auzi, uite-te spre el ca să-l acoperi un pic. Uite-l în față, în față. Au, da, pe lângă ta. Acum. Uite-l. Zona. Du, e pe aia, s-a luat jos, Cosmi, acum. Bravo, bravo. Uite-l pe unul, îl văd. Bravo, bă. Stai, stai. Unde e? A, în față, la 200. Mai e 2. Care tragi cu mine cu optix așa? Eu? Nu mai tragi așa repede, mă. A luat pe mine, dar a luat. De ce crezi că am zis că nu mă duc? I-a luat aia, trei sunt. De ce mi-a dat mă asist, că l-am dat pe unul? Poate ți-o furat ăia. Nu. Trage din Mai spate, unul, din mai spate. Nu mă, nu, de acolo dă. Din spate, Tibi. Hai, repede că mă apuci. Care trage? Un bot din spate. În drum, un bot.
celălalt băieții. De cine mi-a dat grenadă mie? Botul. Mașină, vine mașină. S-a oprit. Am oprit. Sus pe deal la mine. Sus pe deal? Da. Ai, mă, dă-i în gura, mă, Ionix avansăm spre zonă. Uite player pe marcul meu. Stă cu spatele, 2. Da, dă-le, dacă poți. Bine, gata, vezi că mai zără de acolo, unde e mașina în fund. Flanchezi după mașină. Da, la văzut, da. Cred că era bot. Vine către voi. L-ai bătut? Da. Bine, gata. E la cover că îi văd. Îi văd. Dale cumva și hai. Uite, aici e jos, e făcut. Unde sunt tine? Merge la... Unde mă? Eu stau. Oh, Macarena. De unde? Dinspre depozitele alea 3 de acolo. Da. E după colț. Poate se bat în 3, uite-l văd pe la... 3. Doi morți. Depozit în zonă? Nu prea e. Pune jos, la pom. N-am Hai să o ardem. Hai să o ardem. Hai să meargă pe la noi. Bă, din spate. Că bănuța aia e careva? Da. Au ce și-a luat-o. Atunci la scălțăm pe aug, că... Uite, în față, playerul, la piatră. Da. E altul în spatele nostru. Dar nu, de unde a venit ăla? Vezi că e unul aici după copac. Unde, după care... Da, dă-i finish-ul ăla, dă-i aici, dă-i grenadă. Vezi că sunt doi aici. Fix în fața mea, cum mă uite acolo. Dă-i că... Dar nu trage așa, Alex, să nu nimerești. Da, păi nu, că Nu, așa m-am apucat. La drop de aia. E drop-ul, da. Da. Vin și din stânga. Eu cum fac fratele meu? Dați în uite cât sus. Dă-i în cap, Cosmin, ce faci? Dă-i în cap ăsta, dă-le.